Sunt Elena Mureșianu și în zilele acestea este aniversarea mea, deoarece m-am născut într-o zi de 13 septembrie, în anul 1862, în familia lui Ioan Bucur și Zinca Popovici. Eram astfel descendenta a două familii importante de negustori din Transilvania, Popovici și Nica, ce au susținut însă și importanța educației și culturii la românii transilvaneni. Tatăl meu, Ioan Bucur Popovici, a fost elev al școlii de cadeți din Timișoara. A participat la Revoluția de la 1848 în calitate de comandant al Gărzii Naționale din Banat. Mai târziu a devenit comerciant la Sibiu și Brașov. Mama mea, Zinca Nica, era fiica unuia dintre cei mai bogați negustori ai Brașovului, Ioan Nica Nichifor. Am fost al treilea din cei 5 copii ai familiei mele. Din păcate, viața fericită a numeroasei noastre familii s-a frânt la puțin timp după ce am împlinit 16 ani. În mai puțin de un an, părinții mei au murit. După moartea părinților mei, am fost luată în îngrijire de negustorul brașovean Gheorghe Nica, unchiul meu matern, un foarte bogat negustor brașovean. Între anii 1884 și 1888, Nenea Ghiță m-a susținut să urmez cursurile la Școala de Arte Aplicate din Viena a Muzeului Imperial și Regal Austriac de Artă și Industrie, secția pentru femei. Trebuie spus că în acele vremuri Brașovul avea mai multe familii negustorești, precum Nica, Ciurcu, Nicolau, Orghidan, care au susținut financiar emanciparea culturală a românilor din Transilvania. Nu puțini au fost tinerii care s-au bucurat de sprijinul material al acestor familii atunci când a fost vorba de formarea lor școlară. Dorința acestor oameni era de a dovedi lumii că românii nu sunt o națiune inferioară, așa cum erau de multe ori considerați. Pictura, care mi-a fost întotdeauna dragă, dar despre care aveam numai o slabă neînsemnată idee, a deșteptat în mine o dorință vie ca să o pot pătrunde mai bine studiind-o. Ajunsă la Viena, i-am scris lui Aurel Mureșianu, mulțumindu-i că m-a susținut. Eram recunoscătoare că după propunerea pe care el a făcut-o unchiului meu să-mi permită să studiez pictura, mi-am văzut visul cu ochii. Aurel i-a deschis ochii unchiului Ghiță, arătându-i că l-am moștenit pe bunicul meu matern, Ion Nica Nichifor, despre care se spunea că a fost un bun desenator. Cu Aurel, care cunoștea plăcerea mea pentru artă, eram bună prietenă, dar pe atunci nu știam că îmi va deveni soț și îi voi sta alături timp de mai bine de 20 de ani în lupta lui gazetărească pentru emanciparea românilor. În cei 4 ani petrecuți la studii, am fost o elevă conștiincioasă, dornică de a cunoaște cât mai profund tehnica desenului și a picturii. În 1885 m-am numărat printre elevele care au fost alese să participe la expoziția organizată de Muzeul de Artă din Viena cu 4 lucrări. Un mare sprijin am avut de la un alt brașovean din capitala Imperiului Austro-Ungar, Sterie Ciurcu. Ca student fusese coleg cu Mihai Eminescu și Ion Slavici în conducerea organizației România Jună. Devenit medic practicant în capitala Austriei, domnul Ciurcu și-a făcut o situație frumoasă. Ducea deseori pacienții din România la celebritățile medicale din Viena. Aici, deseori, organiza petrecerile românilor și deschiderile festive ale evenimentelor, primindu-și numele de omul balurilor. Întotdeauna sărea în ajutorul studenților români cu care era deosebit de generos. El m-a recomandat pictorului bucovinean Bucevski, care m-a învățat tehnica picturii în ulei, permițându-mi să-i folosesc culorile, pânzele și pensulele. Tot Sterie Ciurcu mi-a lesnit intrarea în atmosfera aparte a balurilor vieneze. Inițial am refuzat cei 15 florini pe care mi-a dăruit pentru a-mi pregăti o toaletă de bal. Însă, după ce s-a supărat foarte rău, am fost aproape obligată să accept. Mi-am cumpărat mănuși, ghete și o ghirlandă de flori pe mână pentru a participa la balul unde au fost prezenți însuși principele și principesa coroanei austro-ungare. Am fost prima femeie pictor din Transilvania cu studii de specialitate. Aspirația mea de a deveni portretistă și limitele impuse de la școala din Viena, care nu permitea femeilor să urmeze cursurile Academiei de Bele Arte, m-au determinat să-mi îndrept atenția spre alte centre de studiu, precum Paris sau München. Dar pentru un astfel de demers îmi lipseau resursele financiare.
Doctorul Ciurcu a încercat să obțină un stipendiu din partea Regatului României, apelând la miniștrii Cogălnicianu și Bălăceanu, care îi erau datori. Din păcate, nici intervenția făcută la Dimitrie Alexandru Sturza, ministrul cultelor și instrucțiunii publice din Guvernul Regatului, nu a avut succes. Toate eforturile mele au fost însă în zadar. Astfel, în vara anului 1888, am fost nevoită să-mi abandonez studiile și să revin la Brașov. Câteva luni după revenirea mea în Brașov de la Viena, viața mea a intrat pe un alt făgaș. Am fost spețită de Aurel Mureșianu, al cărui renume de cărturar învățat și luptător și publicist a făcut ca familia să nu poată refuza o astfel de onoare. În luna octombrie din acel an ne-am căsătorit. Aurel își luase doctoratul la Facultatea de Drept din Viena, dar renunțase și el cu 10 ani în urmă, în 1877, la o carieră juridică pentru a se întoarce la Brașov. Preluase de la tatăl său Iacob conducerea ziarului Gazeta Transilvaniei, al cărei sediu se afla chiar aici, în Piața Mare, pe șirul Inului. Aurel a modernizat ziarul, a ridicat standardele redacționale și a lucrat cu redactori profesioniști. Punând accentul pe informație, ținută grafică și orientare spre așteptările cititorilor, Aurel a făcut din Gazeta Transilvaniei cotidianul românesc din Transilvania cu cel mai mare tiraj. Conținutul, stilul, ortografia, mărimea ziarului s-au modificat. Viața alături de Aurel a însemnat multe sacrificii, dar și numeroase realizări. Soțul meu era deseori plecat în țară să strângă abonamentele la ziarul Gazeta Transilvaniei. În 1890, Aurel a fost inculpat într-un proces greu în fața curții cu jur din Cluj. Era acuzat de neglijență în supravegherea conținutului ziarului. A fost condamnat la 1 lună și jumătate închisoare. Apoi s-a îmbolnăvit de tuberculoză și a fost nevoit să petreacă perioade lungi la tratament în Imperiu sau în țară. Chiar dacă era departe de Brașov, ne-am împărtășit tot timpul gândurile prin scrisori. Îmi amintesc cu drag cum îmi terminam epistolele. Dulce pusi pe mustața ta parfumată de la lenuța ta. Ușor, ușor am devenit persoana care asculta, gândea și își spunea părerea la tot ce se întâmpla în jurul său. Sfaturile mele erau ascultate, iar încrederea pe care o avea în mine l-a făcut chiar să nu publice articole pe care eu le-am considerat nepotrivite. Chiar în anul în care ne-am căsătorit, Aurel a cumpărat la Viena, la mâna a doua, o tipografie. Aceasta a fost instalată și a funcționat chiar aici, pe șirul Inului, la numărul 22, la parter, apoi în încăperile de la etaj. Personalul majoritar era din scheii Brașovului, astfel, în timp aici s-a creat o adevărată școală tipografică românească, meșteșugul fiind transmis timp de mai multe generații. Alături de ziar, tipografia a editat fel de lucrări, de la broșuri, statute, tabele și etichete, până la programe artistice, bilete de logodnă și de nuntă. Am susținut ideea fondării unui Comitet Național al Femeilor Române. Organizația a susținut memorandiștii în timpul celebrului proces de la Cluj. O altă asociație la înființarea căreia am contribuit a fost Societatea pentru încurajarea artelor frumoase, al cărei scop era promovarea artiștilor locali. Am lăsat însă mai multe portrete ale membrilor familiei mele și ale fruntașilor românilor transilvaneni. Mi-am mai exersat talentul desenând invitațiile reuniunii femeilor române și decorând sala redutei în care avea loc evenimentul, al cărui scop era adunarea de fonduri pentru acțiuni caritabile. Mi-am descoperit însă gustul pentru scris. În 1884 am făcut parte din Societatea Literară a Domnișoarelor Române din Brașov. Am publicat făiletoane în Gazeta Transilvaniei și am tradus mai multe piese de teatru care s-au jucat mai ales de către asociațiile de diletanți români din Ardeal. Recenziile artistice pe care le publicam în paginile Gazetei Transilvaniei m-au făcut o voce ascultată în acest domeniu. Cu toate greutățile, am avut o familie fericită. Copiii noștri, Aurel Horea, Riculeț și Elena Aida Ilenuța, s-au bucurat de o educație aleasă. Vara, în loc să-i duc la vreo baie luxoasă din Imperiu, îi duceam în câte un sat din împrejurimile Brașovului. Aici, seara, le spuneam povești bătrânești care să le trezească dragostea pentru limba română. Băiatul meu, Riculeț, a devenit principala persoană cu care m-am sfătuit în toate problemele familiei după moartea soțului meu, Aurel.
M-am temut pentru viața dragului meu fiu, tânăr ofițer mobilizat în armata austro-ungară în primul război mondial. Aflat pe front, a primit aproape zilnic scrisori de la mine. Ilenuța, fiica mea, a fost întotdeauna o fată foarte curajoasă, fiind dispusă la un moment dat să ia asupra ei responsabilitatea redactării unui articol semnat cu pseudonim în Gazeta Transilvaniei, care era incriminat de autoritățile austro-ungare. S-a îndreptat însă spre studiile muzicale, urmând cursurile de vioară ale Conservatorului de Muzică din Praga. În ziua de duminică 20 iunie 1909, aceeași zi ca și duminică 20 iunie 1847, când se născuse, sufletul lui Aurel s-a înălțat la cer. Odată cu el se stingea și ultimul proces de trădare de patrie intentat de autoritățile austro-ungare pentru numărul jubiliar al gazetei din 1908. Între anii 1909 și 1911, administrarea ziarului Gazeta Transilvaniei a căzut pe umerii mei. Eram prima femeie care conducea un ziar românesc și nu era deloc ușor. Eram asaltată de procese de presă, condamnări și amenzi în bani. Pentru a găsi noi resurse de susținere a ziarului, am înființat o librărie chiar aici, la parterul casei, aflată în Marktplatz, denumită în 1912 Piața Francisc Iosif, iar după unire, Piața Libertății. Pe șirul Inului, locul unde s-a aflat redacția ziarului, tipografia și librăria, puteți vizita în ziua de azi Muzeul Familiei Mureș. Toate problemele avute după moartea soțului meu m-au făcut să mă simt copleșită și uneori fără salvare. Am fost nevoită să renunț rând pe rând și la ziarul familiei Gazeta Transilvaniei, dar și la tipografie. În anul 1911 s-a format o societate încomandită căreia i-am predat ziarul. Am crezut cu putere în dreptatea acțiunilor armatei române, în rândurile căreia s-a aflat și fiul meu după 1919. Am îngrijit militarii răniți în războiul pentru recucerirea Transilvaniei. Pentru activitatea mea în rândurile Crucii Roșii am fost decorată cu Crucea Regina Maria. Am trăit bucuria unirii cu marele regret că soțul meu nu mai trăia pentru a vedea izbânda românilor. În ultimii ani ai vieții am fost chinuită de o cumplită boală de ficat. Nici cele 2 operații grele făcute la Cluj nu m-au putut salva. Trecerea mea pe acest pământ s-a sfârșit în 12 octombrie 1924. Am lăsat ca moștenire bogata arhiva soțului meu, de care am avut grijă în vremurile tulburi ale primului război mondial și care astăzi se află aici, în Piața Sfatului de astăzi, la Muzeul Casei Mureșenilor. Vizitându-l, veți înțelege mai bine lupta noastră pentru unirea neamului românesc într-o singură țară.